Alergie halucinogenă nouă. Ghiozdanul insomniac umblă bezmetic în fiecare noapte pe pereți. Glastra, în formă de clepsidră, exersează o arie cu glas de bariton. Din ghenă ies jucăriile desmembrate. Improvizează un teatru de păpuși în vitrina bibliotecii. O molie dansează amețită de fumul de opium. Șobolanii rod ceștile de porțelan care aplaudă furtunos reprezentația improvizată. Din ghiozdanul insomniac iese un sandwich mucegăit care levitează cu bagheta de dirijor între dinți în fața glastrei. Glastra acompaniază ireproșabil reprezentația improvizată. Șobolanii înregistrează totul cu o cameră video minusculă. Molia execută printre păpuși piruete haotice. Camera înregistrează. Sandwich-ul ia camera și postează filmul pe YouTube. Un regizor independent remarcă potențialul și trimite filmul la o competiție internațională. Filmul câștigă marele premiu. Sandwich-ul mucegăit se descompune în aplauzele elogioase ale șobolanilor. Păpușile dezmembrate se îmbrățișează.